Maică darnică și iubitoare, vindecătoare a tuturor rănilor mele de trup și de suflet, cea care ești limanul meu în primejdii, mângâietoarea mea în tristețe, lumina mea cea din întuneric și veșnica mea izbăvitoare de necazuri. Îndreaptă astăzi, Maică prea curată, toate neputințele sufletului meu. Primește această rugăciune și îndrumă-mă cu poruncile Fiului Tău. Fii-mi Tu ocrotitoare în fața tuturor vicleșugurilor vrăjmașe și ferește-mă de toate uneltirile păgâne. Risipește Tu, Măicuță, orice rău văzut sau nevăzut, știut sau neștiut, și îmbracă-mă cu haina credinței și a vredniciei. Arată-mi care e drumul pe care vrei ca eu să pășesc înspre a-ți fi ție pe plac, și nu mă lăsa astăzi să mă îndepărtez de sfânta smerenie și de obișnuințele creștinești. Ține-mi inima veselă și întărită în credincioșie, ca să pot lăuda și cinsti în fața lumii minunea iubirii Tale. Căci Ție mă închin, Măicuță, și în ajutorul Tău nădăjduiesc acum și pururea. Și în vecii vecilor. Amin. Maică sfântă, stăpâna și împărăteasa inimii mele, cea care mă aperi de rău și de toate cele necurate, prin sieși acoperământul Tău, primește-mi, Măicuță, închinăciunea, mulțumirea și recunoștința pentru toate cele frumoase și minunate pe care le-ai revărsat asupra mea. Maică, ochii mei cei întristați, Tu iluminezi prin puterea iubirii Tale. Sufletul meu, cel greu încărcat, Tu îl ușurezi prin puterea milei Tale, iar trupul meu, cel mult încercat, Tu îl învrednicești pentru a putea sluji măreției Tale. Tu nu lași, Maică, rugăciunile mele să rămână neascultate, și pentru aceasta Te voi slăvi, Te voi lăuda și îți voi cinsti numele până în ultima clipă a vieții mele. Stăpână a puterilor îngerești și născătoare de mântuire, primește închinăciunea mea și ia aminte la rugăciunea mea. Ferește-mi gândul, vorba și fapta de cele ispititoare și apropie-mi-le de cele nepieritoare. Spală-mă de păcatele mele și dăruiește-mi curăția Ta, căci vreau să Te urmez cu credință înnoită, sporită și curată. Spală inima mea cu neprihănia credincioșiei și ocrotește-o prin cuprinderea binefacerilor Tale. În numele Tău și al Fiului Tău, cel în vecie, preamărit. Amin.